Zâmbetul va fi accesoriul nelipsit al scorpionilor. Buna lor dispoziție va fi molipsitoare, nici săgetătorii nu vor fi mai prejos, vor avea parte de multe evenimente frumoase. Andreea Joița este pregătită cu horoscopul. Bună dimineața și bine v-am găsit! Nativii din Zodia Berbec sunt foarte organizați, se simt în stare să realizeze orice. Se previzionează o zi cu multe satisfacții. Taurii vor reuși să termine cu rapiditate activitățile din program, ceea ce le va permite să-și dedice restul timpului celor dragi. Gemenii vor absenta din mediul social și se vor concentra asupra finalizării unui proiect personal foarte important pentru ei. Racii vor avea parte de multe întâmplări pozitive în plan emoțional. Pe seară este posibil să se aleagă și cu ceva bani. Ei sunt cam încăpățânați și riscă să dea naștere unor tensiuni familiale. Seara se anunță a fi una plină de voie bună. Fecioarele nu vor avea parte de întâmplări spectaculoase, însă important este că astrelele sunt favorabile pe toată linia. Balanțele sunt cam impulsive și riscă să aibă parte de situații tensionate și dispute inutile cu cei dragi. Scorpionii sunt zâmbitori și nu vor renunța la voia bună, chiar dacă evenimentele petrecute astăzi nu vor fi dintre cele mai bune. Săgetătorii vor avea o zi excelentă cu evenimente frumoase în plan personal, de aici și entuziasmul lor și buna dispoziție. Capricornii sunt acizi și autoritari și nu vor ezita în a-i pune la punct pe cei care nu procedează conform dorințelor lor. Vărsătorii se vor detașa de tot ceea ce înseamnă treburi stresante și solicitante și își vor încărca bateriile pentru o nouă săptămână în familie. Peștii sunt puși pe șoții astăzi, au chef de distracție, astfel că vor fi responsabili cu glumele și cu buna dispoziție. Acestea au fost predicțiile astrale, să aveți o duminică liniștită!